Nu, nu este normal să te doară atât de tare. Nu este normal să fii atât de anxioasă. Nu este normal să fii atât de balonată. Sunt Eliza Cristescu, medic specialist în chirurgie generală, iar înainte de această titulatură sunt femeie. Și semnalez faptul că endometrioza ne-a transformat pe noi femeile în femei lipsite de vitalitate. Dar ce paradox! Pentru că, de fapt, prin noi, femeile, se dezvoltă însăși viața. Faptul că am uitat de noi este unul dintre motivele pentru care endometrioza se instalează. O femeie fericită, vitală, nu ar trebui să simtă durere zilnic, nu ar trebui să fie iritată, nu ar trebui să fie anxioasă și nu ar trebui să fie ca un balon pe cale de a exploda. Iată cum se instalează endometrioza și cum poți încerca să tratezi cauzele și simptomele acesteia într-un mod naturist. Endometrioza este definită prin implantarea de țesut endometrial în afara mucoasei uterine în timpul menstruațiilor sub un flux menstrual retrograd și evoluează sub influența hormonilor estrogeni. Durerea este simptomul cel mai frecvent al endometriozei, fiind exacerbată de menstruație, devenind o durere spasmodică. Atunci când durerile sunt continue, atât în timpul menstruației cât și în afara acesteia, efectul negativ are influențe asupra personalității, asupra capacității profesionale și asupra vieții sociale. Pentru durerea din endometrioză, recomand ca și tratament naturist administrarea de acizi grași nesaturați, în special uleiul de primulă presat la rece de la Calivita, care conține ulei de luminiță de seară cu caracter antiinflamator, cu rol în diminuarea disconfortului premenstrual, ameliorând balonarea și iritabilitatea care preced menstruația. Uleiul de primulă este prima mea recomandare în privința durerii atât de supărătoare din endometrioză. Voi reveni cu recomandări prețioase pentru o schemă de tratament completă în vederea eradicării acestei patologii. Să nu uităm că este vremea să privim într-un mod holistic, modern, vindecarea acestei patologii.